Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod al meu în care azi încercăm un nou joc care e Tabs și e un joc de bătaie, dar pur și simplu e așa, mai de modă veche. Fapt nu chiar, dar ne vămă. Ia ce sunt ăștia, niște vikingi cu ceva arc, ok, versus niște urși vikingi, nu s-au întors, dar ne vom... Wow! Pare că le-a făcut ceva. Oh, le-a dat bucată. Mamă, e terminat. Ce terminat. Deci, a fost interesant. Stai pe asta. Ok, dau pe asta. Long ship. Lol. Și ce voi pune așa? Oh my gosh, vor câștiga ăștia, că am dat prea mult avantaj. No! Wow. Păi ce-am văzut că sunt niște secrete, că am făcut o sabie. Mamă, și făcusem un videoclip și mi s-a stricat. Folosisem o sabie. Și mi-a dat ceva viking, mi-a dat de aici. Samurai gigantul, care e un samurai gigant după nume. Și Dedei. Lasso. Cicăl. Plol. Da, așa. Păi un pic să... Vreau să fac ceva, dar nu vă să... Așa. Ok. Deci... nu vreau. Deci unde sunt ăștia? Nu... Nu... Unde sunt... mă sun cineva. Gata, am revenit. Care mă sună ceva. Dați așa să scriu și în comentariu, gata. Am revenit. Orice fac așa. Și... Mamă, i-a dat o bucată. Mamă, ce știe samuraiul? Mamă, l-am posedat, cred. Da. N-au ce să facă, mi-au scăzut foarte mult viața. Dă-le bucată, samurai! Easy. Dați așa. Mai scriu ceva. Gata. Ok. Deci, scuze pentru că am stat un pic, dar da, scriam unul. What? Ce nu? Nu știu ce secreturile astea, dar vreau să fac ceva. Să pun niște unități normal. Ce e asta? Sunt primal. Pricep, adică în sensul că așa de modă veche. Ce am spune echipa primal. Aici un gen de boss. Bam, bam, bam. Și mamutul. Mamă, pot să pun și mamut. Aoleu. Versus mulți de ăștia. Deci așa trebuie să fie greu de bătut. Wow! E bătut. Dar dacă fac mai mulți mamuți, ce se întâmplă cu 7 mamuți? Era să zic maimuți. What?
Deci m-am dus acolo și ok. NVM. Pac. Holy. Sunt de mamuți? Mamuți! Am pierit mamutul. Pă bune că ea... Ok, sunt prea puternici, din câte se pare. Stați așa. Gata. Uci. Un pic dezavantajos să joc eu. Erau ăștia cu scuturi. Da. Ce m-am plictisit un pic. Sandbox, dar basta. Până că m-am uitat la un YouTuber, că da, nu e de parcă joc prima oară jocul acesta. Și am văzut un mic secret care cred că e cam în bancă. Până că aici e banca și eu trebuie cumva să explodez banca. Dar n-am nimic la îndemână. Păi, e bine am jucat și voi să vă arăt cam cum să sparg și banca. Au, aici era un ninja. M-am observat, ok, nebună. Unde este cel cu dinamita? Că deci de acela am nevoie de foarte mult. Ancient. Will rest, ok. Ce? Am auzit un dar nu știu ce. Ok, aici asta nu faceți, e primul test. Că aș vrea să sparg banca, de aceea că mă gândesc că vor da cu dinamita. Wow, dar stai și ce aici. Ceva lopată, oh my god. Da, cam rit pentru acel caracter. Că au spart ceva, nu au spart nimic. Da, deci doar să bat cu dinamita. Deci asta n-a mers. Eu trebuie cumva să-i blochez acolo să dea cu dinamita și să spargă toate. Uite, cam ceva de genul. E cam așa. E cam așa. Și trebuie să fie aici, ca să ajungă rapid la ei, să nu fie treabă de aia super grea. Acum aduceți-vă. Stați! Ăștia trebuie să rămână. Rămân! Oh. Mamă, ce le-a dat-o! Mamă, deci prea puternici creaturile astea, auzi, creaturi oameni. Ok, sunt doi blocați și încă unul, 3. Nice. De fapt, sunt toți blocați. Acum aduceți-vă. Let's go. Ce? Am să posedez eu pe unul, așa. Ca să merg eu cu ei. Oh, nu. A căzut. Nu vreau așa. Ce tot fac? Ei dansează secunda asta. Stop! La, dă-te! Dă-te! Vai! Nu, nu încărcă. Oh, mai sus! Ok, a dat o bucată. Ia, nu!
Ok, deci din câte am văzut, am nevoie de minimum 3 sau 2? Da, 2, e în regulă. Ok, și să-i pun pe jos. Așa, așa, bun. Deci normal eu ar trebui să merg în fața la ei și să spar cu dinamita. Nu, au rămas acolo. Dar de ce sunt fete? Adică cei cu dinamit nu sunt băieți, dar NVM poate o fi ceva cu caracterele astea. Suspect, n-am ce să zic foarte, da. Ok, deci tu vii aici. Deci trebuie să stea cam aici. Dar să e blocat, efectiv, nu glumă. Nu. Uite-l să stea. Nu, perfect. Așa, unul a fost blocat. Bun. Să blocheze amândoi. Wow. Ok. Și trebuie să pun mai mulți de ăștia, pentru că... Fapt și ce șterge. Așa, unul singur versus unul. Sau știu ce, doi. Hai, doi. Ca el să-i dea o dinamită. Tu stai acolo. Sau știu ce. Așa. Nu! Dă-i bucata! Dă-i bucata! Oh! Mamă, i-a dat bucata. Ok. Nu vă well, cred că ne vedem data viitoare. Vă rog să dați like, subscribe, pentru că nu mai pot, pentru că nu-mi reușește planul. O să mai încerc o dată. Și sper să-mi iasă, dar nu prea cred că mi iese motivul că, da. A fost buguit. Ok. Fete. Deci, îl las pe el să vină, să nu moară. Nu! Zic că l-am murit. Ok. Așa, acum du-te! Ce? Trebuie să... I-a dat bucata, nu glumă. I-a dat fix în față bucata. Ok. Ce am nevoie de o întreagă armată. Ce-i asta? Oh. O legiune întreagă. Ok. Mamă, de ce unii sunt buguiți? Ok, deci asta este... Asta este. Oh. Ce se întâmplă? Da, nu așa, da, nu așa, sparge așa. Se pare că normal cred că ar fi câștigat ăștia că sunt cu 5 mai mulți. Well, ne vedem data viitoare când... Da, când o să învăț cum se face bug-ul acela. Între timp, vă rog să dați like, subscribe și pa, pa!